situația de astăzi, dacă și noi tip ar veni la guvernare, nu ar fi nevoie decât de ajustări și de redistribuție a averii naționale, nu de jupuirea oamenilor. Vreau și eu să vă pun o întrebare, vă rog frumos, deși n-am fost de la început aici, mă bucur că v-am găsit să... Așa. Vreau să vă întreb, am înțeles că cei care sunt acum la conducere sunt tot foști, nu? Da? Dar vreau să vă întreb, de ce atunci foștii care așa tot făceau pentru popor grădinițe, școli, fabrici, uzine, spitale, metrou. Înainte de 89. Da. Făceau pentru oameni și acum au luat grădinițele și au făcut pentru ei firme. Acum nu mai fac nimic, fac numai pentru ei. De ce pentru noi? Ce să facem noi? Pe cine să votăm? Ca să ajungem să ne facă, să aibă grijă de noi cum aveau grijă înainte. Vă mulțumesc din anticipat. E o întrebare pe care majoritatea românilor să o pun, pentru că cei dinainte au reușit să ne ia nouă tuturor dorința și mentalitatea de creație și de independență. Oamenii în vârstă, familii întregi au depins de un singur sistem, de un singur partid. Ne-au luat toate averile când s-au făcut naționalizările, colectivizările, toate birourile, tot ce era particular, și atunci noi am depins, așa cum Bruno, câinele meu, depinde numai de mine, și dacă îl las liber, deși stă în lanț, tot la mine vine, pentru că un câine nu poți să-l înveți liber niciodată dacă îl ții toată viața în lanț. Nu s-au născut în 90. Vă dau un exemplu mic. Domnul Iliescu, domnul Năstase, domnul Tăricianu, domnul Cutare, nu s-au născut în 90. Aceștia vin cu mentalitatea, cu bagajul de pe vremea când spuneați dumneavoastră. Înainte era o obligativitate și teroarea aceasta de a face numai într-un fel, dar noi n-aveam alte dorințe. Asta era lucrul nostru. La ora actuală s-ar putea face ca să fim ca Franța, ca Germania, ca Elveția, ca America. Așa avem bogățiile. Dar el nu doresc să le facă, pentru că mentalitatea lor este aceea de pe vremea când vorbeați dumneavoastră și toate bogățiile care vă plângeți dumneavoastră sunt în buzunarul lor. Altă întrebare. Domnișoară, mai aveți ceva? Dacă au oferit și soluția sau ne dați direcția soluției ca să ne stăpâniți prioritatea pentru următoarea carte? Da. Gata ca în Manuela și cu Mariana și cu Adriana se vor ocupa, cam în 2-3 luni va fi gata, vom avea lansarea și veți auzi de ea și rețineți numele meu. Și atunci o să aflați. Vă rog. Care e numele dumneavoastră? Lucian Orășel, de la oraș. Orășel. Sunteți scriitor? Un fel. Ați spus că la 1859, la unirea Principatelor, Principatele Unite aveau 170.000 de locuitori. Nu, 137.000. 137.000 de locuitori. Atunci cum s-a ajuns că la primul război mondial, tot Principatele Unite să dea șterse aproape 1.000.000 de soldați, 800.000. Mi se pare totuși că avea mai mult. Nu. După 50 de ani să poată... Sta, nu vă greu. Nu puteam să dăm din țara noastră 1.000.000 de morți în primul război mondial. Nu. Au murit 800.000 de soldați români. În timpul celor două războaie, asta e cu totul și al doilea război mondial. Lucrurile acestea la noi în țară, acum, și eu îmi dau silința cu încă câțiva colegi și cu oameni rari, păsări rare, cum ziceau așa, din televiziune, ca această distinsă doamnă care este aici, care să ne dea posibilitatea să vorbim oamenilor, pentru că oamenii la noi în țară au ajuns la o actuală doritori de a face ceva, doritori de a întreprinde ceva, sau cel puțin doritori de a urma pe cineva care
vrea binele. Și asta este destul. Este un model, cum a fost Adenauer și creștin-democrații imediat în Germania după al doilea război mondial. Și ăsta este scopul. De asta vă scriu aici. Ați văzut ce vă scriu? Am venit să schimb sistemul, nu să mă adaptez lui. Să creăm împreună caracterul național și să redăm demnitatea poporului român. Este cel mai important pentru noi, ca națiune, în lume și în demnitate și în lucrul ăsta. Acest lucru ne trebuiește. Înseamnă că trebuie să ne revizuim toată această scala a valorilor. Absolut. Deci este, cum să spun, nu trebuie să ne coborându-l, domnule, ce am înțeles a fost rău. Și revizuim în sensul concepției mentalității, nu a cunoștințelor, a sufletului nostru. A priorităților. Oricând prioritățile, să știți, ca o valoare, începând cu comunitatea, cu familia, scările valori sunt așa: Dumnezeu, națiunea, familia și serviciul din care tu îți aduci hrană pentru familie, în care să te comporți frumos. Acestea sunt. Ca pe un vas de preț, ca pe o comoară închisă cu peceți, te port în trup, în sâni albi și grei, cum poartă rodia sămânța ei. Te port în minte, ca pe un imn sfințit, un cântec vechi cu grai din răsărit. Și port la gât, neprețuit și rar, Vă mulțumesc foarte mult. strânsarea caldă. Sper să am ocazie să vă mai văd. Și eu. Mi-aș dori. Te port în minte, Dacă ați venit să schimbați, dacă ați venit să schimbați lucrurile, contați pe mine. Vreți să știți ceva? Am venit să schimb sistemul, nu să mă adaptez lui. Da. Am citit și asta, a spus. Dacă chiar vreți să faceți asta, contați și pe noi. Bun.